Bun găsit la o nouă emisiune Forum IT. Trăim un moment în care inteligența artificială nu mai este doar o știre din Silicon Valley sau o temă de conferință. Este în telefoanele noastre, în e-mail-uri, în felul în care lucrăm, gândim și chiar luăm decizii. În emisiunea de astăzi vom discuta despre cum se schimbă relația dintre oameni și inteligența artificială. Nu mai este vorba doar de ce poate face AI-ul, ci de cât de bine știm noi să-i cerem ceea ce ne trebuie. Vom avea o conversație despre educație digitală, despre claritate și felul în care AI-ul devine un partener real de lucru dacă știm să-l ghidăm corect. Nu vom intra în aspecte tehnice, ci vorbim despre cum comunici cu AI-ul de la primele întrebări simple până la idei aplicate în business și în viața de zi cu zi. Pentru că, iată, exact ca într-o conversație între oameni, și inteligența artificială înțelege mai bine atunci când știm ce vrem să spunem, dar și cum o spunem. În seara asta vorbim despre arta de a vorbi cu AI-ul. Ce înseamnă un prompt bun, ce înseamnă contextul și de ce contează contextul, cum verificăm răspunsurile și cum putem transforma AI-ul dintr-un mister tehnologic într-un partener real de lucru. Sunt Alin Niță, gazda emisiunii Forum IT. Invitatul meu este Max Drăgoescu, un om care știe să explice, aș spune eu, complicatul pe înțelesul tuturor. Bine ai venit în studioul iTalks. Mulțumesc mult pentru invitație, Alin. E o plăcere să fiu aici și să discutăm despre un subiect atât de actual, pentru că, da, AI-ul a avut așa o explozie și a fost un wow, ce avem noi aici, avem AI, dar acum deja trebuie să trecem la a-l folosi cât mai bine și pentru asta trebuie să știm să vorbim cu el, așa cum ai spus și tu. Și asta este, cred că, provocarea în ziua de astăzi. Comunicarea esențială și trebuie să știm ca și între oameni să vorbim pe limba celuilalt. Aici sunt multe de spus. Eu fac parte din echipa Tech for Humans, tehnologie pentru oameni de la Ascendis. Și misiunea noastră tocmai asta este să ajutăm oamenii, să învățăm să știe să folosească mai bine tehnologia, să se împace mai bine cu ea și să reușească să aplice în viața de zi cu zi și în business diverse metode, diverse lucruri legate de tehnologie. Chiar aș vrea să dăm la o parte așa o perdea legat de aceste AI în partea de conversațional și aici vreau să discutăm mai multe subiecte. Înainte de acesta aș vrea să spun că Max are peste 25 de ani experiență în industria de telecom, media și tehnologie. Așa cum ai spus și tu, da, este alăturat echipei Ascendis, da, ca trainer și business advisor. Sprijină companiile să înțeleagă, să dezvolte, să înțeleagă această tehnologie și să atingă performanță în domeniul fiecarei companii. Iar când ai o carieră construită în jurul, aș spune, inovației și transformării, nu doar te adaptezi schimbării, o și creezi. Pentru că evoluția devine modul natural de a fi. Haideți să vedem despre ce este vorba cu aceste AI. Iar aici aș vrea să începem prin a crea puțin context. De ce este important să înțelegem mai bine acest instrument de inteligență artificială? Păi, uite, de exemplu, auzim în jurul nostru că oamenii sunt ocupați, sunt copleșiți de mail-uri, lucrează la tot felul de campanii, de exemplu, de marketing și ar avea nevoie de ajutor, caută specialiști. Și eu propun următoarea paralelă, analogie, dacă vrei. Hai să ne gândim la AI ca un proaspăt absolvent, un stagiar pe care l-am adus acum în companie. E super tare, a fost șef de promoție, le știe pe toate, caută pe internet, scrie extraordinar, sumarizează, e deosebit, doar că nu are niciun fel de experiență. E primul lui job, nu știe mare lucru despre compania noastră, despre echipă
și trebuie să facă lucruri. Cum facem? Cum reușim să-l punem la treabă? Și putem să ne gândim la AI ca un astfel de stagiar, de absolvent pe care, iată, îl avem la dispoziție. Cum reușim să obținem ce avem nevoie de la el? Și putem să mergem în direcția asta, să mergem în paralel, să ne gândim la AI în felul ăsta și să vedem cum comunicăm cu acest tânăr care intră în viața noastră. Aș vrea tot în acest context să localizăm această tehnologie în zona companiilor, celor mai multe companii de mai mici medii, hai să spunem în zona de IMM, dacă putem să folosim acest acronim, în zona IMM-urilor, pentru că aici sunt foarte multe. Fie că vorbim de companii care fac producție, care fac servicii, care derulează activități de rutină. Sunt foarte mulți aici. Sunt companii mici, companii medii. De ce este important pentru aceste companii să înțeleagă aceste AI, să-l înțeleagă nu numai că există el ca noțiune, pentru că, apropo de asta, la fel ca și în politică și la fotbal, ne pricepem cu toți și probabil că o să ne pricepem cu toții în perioada următoare la AI. Bine, nu la fotbal, că aici avem niște probleme în ultima vreme, dar o să ne pricepem cu toții la ce înseamnă aceste AI și o să știm mai multe despre el. Dar aș vrea să clarificăm de ce este important ca o astfel de companie, o astfel de organizație să înțeleagă cum funcționează acest instrument. În ziua de astăzi aș zice că AI-ul este un ajutor de care nu că pe care am putea să-l folosim, ci trebuie să-l folosim. Cei care folosesc AI-ul capătă niște avantaje competitive în piață, IMM-uri sau companii mari, și vedem că adopția la nivel european, din păcate, pentru România nu e foarte bună. Sunt niște studii făcute de Eurostat pe anii trecuți și îmi pare rău să o spun, România e pe ultimul loc. Da, și ultimul pe care l-am văzut acum o săptămână, două, la fel, tot acolo suntem, n-am înainte. Da, în utilizarea în companii. Acum, când vorbim de utilizarea în companii, ne gândim la o utilizare, să spunem, organizată, orchestrată. Nu faptul că din când în când cineva mai scrie un prompt și folosește AI-ul. Vorbim de o utilizare conștientă, o punere în practică cu un plan bine definit, care să exploateze la maxim atât în operațional cât și în a introduce tehnologie AI în produse, în servicii și a oferi mai departe. Și aici, din păcate, suntem undeva pe la 3%, eram pe la 3% utilizare în România anul trecut. Sperăm să creștem în continuare aici, dar suntem foarte departe de media europeană. Europa era pe la 14,5% în medie și țările nordice erau spre 30%, deci de 10 ori mai mult decât noi. Partea bună e că avem de unde crește, e loc de creștere. Da, ia uite ce plajă mare avem în față, da. Și asta trebuie să înțeleagă cei care lucrează în diverse companii și pot decide, au un rol în care să împingă niște lucruri, să facă să se miște niște lucruri, că se pot găsi nu foarte greu diverse utilizări, trebuie doar să conștientizeze și să aibă curaj să inoveze. Haideți să discutăm acum, să mergem puțin, nu neapărat tehnic, dar aș vrea să avem o înțelegere cum funcționează AI-ul, pentru că de cele mai multe ori auzim la oameni, păi din start știu că el halucinează mult, nu am încredere în el. Dar îl înțelegem suficient cum funcționează ca să ne dăm seama când am putea avea încredere, la ce putem să-l folosim și la ce să avem o reținere sau o rezervă în ceea ce ne spune? Cred că AI-ul a fost văzut de multă lume ca un panaceu universal care ne rezolvă toate problemele și orice l-am întreba trebuie să știe să ne dea un răspuns. Și nu e așa. Acum aș mai face o precizare. Discuția noastră cred că se va concentra pe acel AI conversațional generativ. Exact asta vreau să spun, că nu e AI la modul general.
așa cum vorbim de IT la modul general, ci vorbim de un AI conversațional, al cele mai multe ori ce ai în minte când spui. ChatGPT e cel mai folosit nu doar în România, și în lume. Mai sunt și altele și alți dezvoltatori care au produs modele de AI foarte performante, dar ChatGPT e cel mai cunoscut și de asta îl dăm ca exemplu. Exact. Mai sunt Gemini, Llama, Claude și altele. Toate au ca punct comun faptul că sunt modele care folosesc limbaj natural, cuvinte, purtăm conversații cu ele. Spre deosebire de alte modele de AI, nu știu, mașinile autonome, folosesc și ele un AI, dar e un pic altceva și tot așa. Sunt diverse moduri în un AI poate să facă lucrurile să se miște. Dar noi ne concentrăm pe conversațional. Deci cum funcționează? La ce să ne gândim? Ca mintea noastră să aibă o imagine, cum funcționează acest AI? Ca să ne dăm seama că dacă îl întrebăm ceva, de ce ne răspunde într-un anumit fel? Este, fără a intra în prea multe detalii tehnice, care sunt chiar foarte multe, pentru specialiștii pot vorbi într-o limbă pe care nu o vom înțelege, dar pe înțelesul tuturor, practic, atunci când punem o întrebare, AI-ul ia acea întrebare și începe cuvânt cu cuvânt să ghicească, să prezică care ar fi cel mai bun cuvânt care urmează. Și așa, din aproape în aproape, construiește un răspuns. Și acum, ca orice prezicere, ca orice predicție, ea nu este neapărat adevărată. Există un grad de probabilitate. AI-ul alege cel mai bun răspuns pe care îl găsește, numai că cel mai bun răspuns poate să fie cu o probabilitate de 90% sau de 50%. Și normal că atunci când dai cu banul, primești un răspuns, nu? 50-50, nu e clar. Și de asta apar așa numitele halucinații, pentru că odată ce a luat într-o direcție greșită, din aproape în aproape va continua în direcția respectivă și va apărea acea halucinație despre care vorbește lumea. Și aici, într-adevăr, trebuie să fim atenți și să filtrăm mereu răspunsurile pe care le primim. Da, de cele mai multe ori că, ok, îl numim inteligența artificială, avem în spate o inteligență artificială, nu mai spun de care, în spatele acestor modele, sau este doar o iluzie foarte bine antrenată pe ce? Pe seturi de informații, de documente, de lucruri pe care le-ai dat anterior. Da, este până la urmă, noțiunea de inteligență, ar trebui să știm cum o definim. Inteligența artificială este definită, ar putea fi definită ca un software, un sistem de calcul care reușește să acționeze precum oamenii, să imite oamenii. Doar că trebuie să privim lucrul ăsta într-un anumit context. Imită oamenii într-un fel de, hai să spunem, logică, nu neapărat emoție, bun simț, intuiție. De aceea nu trebuie să ne așteptăm la empatie sau compasiune din partea AI-ului. Este totuși un algoritm, dacă vreți, până la urmă, un algoritm care va genera aceste cuvinte, unul după altul, cât poate de bine și, de asemenea, foarte convins că răspunsul e corect. Și am întâlnit în practică lucrul acesta. Niciodată nu o să pară că AI-ul nu e sigur pe el. Pentru că el alege varianta de care e cel mai sigur. Și în modul ăsta funcționează. Max, dacă noi ne cunoaștem de mult timp și începem o conversație, s-ar putea ca prin întrebările pe care ți le pun să nu duc la capăt, să-ți dau toate detaliile, pentru că ne cam înțelegem. Am avut un istoric împreună, am avut un trecut împreună. Și atunci știi la ce mă refer ca să-mi poți da un răspuns. Vorbim acum de un astfel de sistem. Dacă nu ne cunoaștem și îți pun niște întrebări, fără să-ți dau mai multe detalii la ce te voi întreba eu, și tu o să-mi dai un răspuns, probabil, adaptat la cât ai înțeles tu. Haideți să ne întoarcem acum la inteligența artificială, la acest ChatGPT, la acest mod în care întrebăm această tehnologie care să ne răspundă.
Cum e bine să facem în acest caz? O să revin un pic la exemplu stagiarului nostru, AI-ul, care știe foarte multe, dar nu știe mare lucru despre noi. Și eu sunt șeful lui și spun, fă-mi te rog o prezentare despre produsul nostru cel mai vândut. Și AI-ul va face o prezentare, dar oare ce vom obține? Pentru că stagiarul nu știe la ce m-am gândit eu. Și AI-ul la fel. Noi îi punem o întrebare sau îi cerem să facă un lucru, dar AI încă nu citește gândurile noastre. Poate cândva o să ajungem și la faza asta în care, nu știu, cumva cu niște senzori sau în alt mod o să poată să preia direct ceea ce gândim. Dar deocamdată aude ceea ce îi spunem, știe ceea ce îi scriem și va răspunde în măsura în care înțelege într-un anumit mod ceea ce i-am cerut. Și aici intervine acea știință a comunicării, pe care de fapt ar trebui să o avem și între noi oamenii, nu? Dacă știm să îi cerem unui angajat care nu știe foarte exact contextul despre ce e vorba, trebuie să-i dau detalii, să-i spun, uite, am nevoie de prezentarea asta despre produsul cutare care să aducă în discuție 3 beneficii importante pentru că vreau să mă duc la clientul nostru strategic din industria cutare și exact în felul ăsta trebuie să vorbești și cu AI-ul. Sunt de obicei situații pe care le văd nu odată și recunosc că mi s-a întâmplat și mie la început până să înțeleg cum funcționează lucrurile. Vin și spun 3 cuvinte. În 3 cuvinte îi cer ceva concis. Poate și, hai să spunem, venind din utilizatorii de internet care au folosit motoare de căutare și obișnuiți să caute după cuvinte cheie, ne-a rămas reflexul și scriem cuvintele cheie și când vorbim cu ChatGPT sau Gemini. Doar că aceste cuvinte cheie nu mai sunt suficiente. AI-ul va lua exact aceste cuvinte cheie și ne va servi un răspuns așa cum îl înțelege el. Noi trebuie să venim să detaliem, să-i spunem mai exact ce vrem de la el. Dau un exemplu, am dat exemplul ăsta cu prezentarea. Trebuie să-i spun de asemenea că eu sunt directorul de vânzări sau consultantul sau ce sunt. Întotdeauna să-i spun ce rol să-și asume. Ești un expert în ceva. Și uite, hai să merg, să spunem așa, cap-coadă cu un exemplu mai concret. Este cel mai bine ca să zicem că sunt managerul sau patronul unei cafenele și vând o cafea de specialitate extraordinară și mă gândesc că vreau să promovez un pic chestia asta, că să-mi cresc vizitele în cafenea și am ChatGPT și scrie-mi un mesaj bun despre cafea. Și obțin ceva gen, nu știu, Wikipedia despre cafea, bineînțeles că nu o să-mi placă. Și atunci mai stau și mă gândesc un pic. Ok, hai să vedem. Păi hai să-i spun de fapt că sunt managerul unei cafenele și sunt expert în cafea de specialitate și am participat la diverse concursuri în domeniu și mă pricep foarte bine să sesizez diverse arome și finețuri despre cafea și din rolul ăsta trebuie să-mi scrie și AI-ul. Deci rolul este foarte important. În locul cui trebuie să se pună AI-ul atunci când răspunde, când ne scrie. Apoi să-i dau sarcina. Ce vreau să facă? Vreau să scrie un text, un mesaj, să spunem pentru Instagram, în care să sublinieze 3 beneficii ale cafelei de specialitate și mesajul să fie formulat pe un ton prietenos și informal, scopul fiind să atrag noi clienți în cafenea, nu? Și am dat o sarcină foarte clară. Pot să mai vin în plus, chiar dacă am strecurat un pic de context și în rol și în cerință, pot să vin cu un context suplimentar cât mai clar, să-i spun, audiența mea sunt
potențialii clienți care până acum au băut cafea la filtru și aș vrea să-i atrag către cafeaua de specialitate, să zicem. Și genul ăsta de rol, sarcină, context sau rol, cerință, context sunt elementele cruciale pe care ar trebui să le am în minte atunci când încep o conversație și cer ceva AI-ului. Acum AI-ul evoluează și învață și dezvoltatorii lui învață din experiența acumulată. Ce am observat recent este că AI-ul a început să ne ajute și atunci când îi scriem ca pe Google 3 cuvinte cheie, începe să spună am nevoie de mai multe detalii de la tine ca să pot să formulez un răspuns bun. Probabil că, bucla se închide, adică toți utilizatorii care n-au știut să comunice cu AI-ul au creat un feedback către dezvoltatori și către AI, pentru că AI-ul învață din conversațiile noastre într-o anumită măsură, se antrenează cu noi și în felul ăsta acum a început să ne ajute și să ne dea elementele astea de sprijin ca să comunicăm mai bine cu el, să ne spună ce are nevoie ca să ne înțeleagă. Cum de altfel fac și oamenii, adică iarăși eu venind din zona de business și lucrând în vânzări, în negociere, e un element cheie să te asiguri că celălalt a înțeles ce vrei să comunici, să clarifici, să întrebi, să ceri detalii. La fel și aici. Comunicăm. Da, am în minte un joculeț care se folosește mult în team building atunci când vorbim de cum comunicăm, cum transmiți și cum se recepționează ceea ce transmiți, când ai în față, anumite piese Lego pe care tu trebuie să le descrii într-un anumit fel, iar cel care te ascultă să știe să le pună în felul în care tu le-ai descris. Și de cele mai multe ori o problemă poate că spui că tu n-ai înțeles cum trebuie, dar pe de altă parte nici tu nu ai transmis cum trebuie. Exact. Iar în cazul acesteia de ChatGPT sau modul în care scrii întrebarea sau ceea ce aștepți de la interlocutor, trebuie să fii la fel de clar, concis. Clar, în primul rând, și să-i creezi contextul. Atâta timp cât el nu înțelege la ceea ce te-ai referit tu, nici nu o să-ți dea un răspuns. Da, mintea noastră funcționează într-un mod foarte complex și noi de multe ori comunicăm cu presupuneri. Presupunem că celălalt știe despre ce e vorba. Cred că asta este, de fapt, să spun, problema majoră și între oameni și cu AI-ul. Faptul că nu reușim întotdeauna să ne dăm seama cât de mult știe celălalt din ceea ce presupunem noi. Și de asta e bine să detaliezi și oamenii și AI-ul din punctul ăsta de vedere sunt foarte asemănători, foarte similari. Trebuie să spunem ce gândim cât mai clar, cât mai detaliat și în felul ăsta ne asigurăm că transmitem ce am vrut și că vom primi și înapoi pe măsura așteptărilor. Bun, deci să nu ne gândim că cel care îi punem întrebări, cum este acest ChatGPT, îi spunem ChatGPT ca nume de scenă, să spunem așa, deși sunt multe altele care seamănă cu el, în ideea că trebuie să-l privim ca și un om, dar un copil într-un fel, prin care la început trebuie să-i dăm mai multe detalii pe măsură ce punem întrebările, pe măsură ce interacționăm cu el, este ca și un om în care învață, care prinde un istoric a ceea ce discutăm și conversăm noi? Răspunsul ar fi depinde, pentru că sunt... Încă o dată, vorbind la modul general, sunt diverse modele, diverse versiuni comerciale în piață și fiecare funcționează cu anumiți parametri, cu anumite setări. Mai mult, că lucrurile să fie și mai complicate, setările, parametrii ăștia depind și de abonamentul, să spunem, pe care îl avem. Versiunile gratuite se comportă într-un fel, versiunile plătite pentru, hai să spunem, persoane fizice se comportă în alt fel, versiunile plătite pentru companii se pot comporta în alt fel și de asta e greu să dai un răspuns exhaustiv, să zici așa este. Dar principiul e cam același la toate. Există o așa numită fereastră de context pe care o ține minte în urmă. Mai mică sau mai mare. Aici intervin diferențele și pe măsură ce intru într-o conversație și dezvolt,
AI-ul va ține cont în răspunsurile sale de ce a fost anterior. Mai mult, dacă îi dau voie, pentru că iarăși aici, în funcție de model de versiune, pot să am un buton să setez, ține minte istoricul conversațiilor anterioare. Și dacă am această opțiune activă, e posibil să folosească în răspunsuri inclusiv ceea ce s-a antrenat cu mine și știe despre modul în care am conversat, în care am pus problema. De exemplu, noi avem niște reguli de branding și la un moment dat am încercat, am făcut niște teste și am vrut să văd cum reușește să îmi genereze niște lucruri ținând cont de regulile de branding. Și pentru că am avut istoricul activat, a ținut minte și în alte conversații, deși era cu totul alt subiect, m-a întrebat, ai vrea să folosesc regulile respective, le-ai enumerat, asta. Și asta se poate întâmpla nu neapărat explicit, cum a fost cazul aici, se poate întâmpla implicit. Și iarăși e un lucru pe care trebuie să-l avem în minte, că dacă am spus păstrează istoricul, va ști ce am conversat și va ține cont într-o oarecare măsură. Poate vrem, poate nu vrem asta. Păi, de ce simplu este? Că sunt o companie medie în care zic, ia să-mi pun eu aici toate documentele mele. Pentru că am și contracte, chiar unele în care sunt mai sensibile, dar vreau să-mi dea niște răspunsuri acolo și încep să-l alimentez cu astfel de informații care țin de business-ul meu, poate de strategia mea, poate de viziunea mea, da? Și sunt acolo. Pe principiul că dacă știe mai multe, atunci poate să mă ajute mai mult. E vreun pericol? Și unde e pericolul aici? Da, poate fi periculos pentru că pe lângă această ținere de minte pe care o are cu mine, iarăși în funcție de setările pe care le am în modelul comercial pe care îl folosesc, e posibil ca datele respective să fie folosite pentru training, pentru antrenare, pentru a învăța, să spunem, la modul general, nu doar cu mine. Și este posibil ca din ceea ce învață cu mine să folosească în a genera răspunsuri pentru alte persoane, poate chiar concurenți de-ai mei, și în felul ăsta ar putea cineva să aibă acces la date confidențiale. Dar și aici lucrurile pot fi, să spunem, rezolvate în diverse feluri. Într-adevăr, atunci când folosesc versiuni gratuite, în general, pentru că e o vorbă că de obicei nimic nu e gratis pe lumea asta, da, cei care ne pun la dispoziție gratuit, printre altele, folosesc ceea ce facem noi ca să antreneze mai bine, să învețe, să dezvolte. Și e cumva natural, da? E un schimb, aș zice, cinstit aici. În momentul în care încep să plătesc, e posibil să am la dispoziție confidențialitate. Dar asta trebuie verificat cu atenție, preferabil de un specialist, un consilier juridic, avocat, cineva care să știe despre ce e vorba acolo. În momentul în care merg pe o versiune plătită sau o versiune de business, există versiuni chiar numite, versiunea Enterprise, să zicem. În aceste versiuni, termenii și condițiile de folosire pot spune că datele pe care le pun acolo sunt păstrate confidențiale, nu sunt folosite pentru antrenare, nu există riscul să ajungă mai departe. Și atunci, da, pot să fac lucrul ăsta. Aici e și din păcate, un pericol real și mă bucur că ai adus vorba despre asta, pentru că în multe companii nu există un setup formal de utilizarea unui astfel de AI conversațional, AI generativ. Dar angajații folosesc abonamentele lor, probabil de multe ori gratuite, pentru a rezolva diverse sarcini de muncă. Lucru cumva de înțeles, pentru că oamenii vor să fie mai productivi. Corect. Intenția e bună. Doar că dacă folosesc documente confidențiale într-un astfel de context, există într-adevăr riscul să fie puse la dispoziția unui public mai larg, ceea ce nu este de dorit. Și de asta contează educația generală, dar și internă. Companiile ar trebui, la fel cum fac educație de securitate cibernetică, să facă sau legat, că până la urmă tot în zona asta de securitate cibernetică suntem,
să educe și să impună, dacă e cazul, niște politici suficient de clare, pe de o parte, iar pe de altă parte, dacă există această utilizare și această nevoie, să investească în inovație și să pună la dispoziția angajaților, într-un fel sau altul, astfel de instrumente, că până la urmă vorbim de creșterea productivității, implicit a profitului, a eficienței companiei. Deci nu este vorba despre ceva, hai să spunem, făcut doar de dragul de a se face. Bineînțeles, aici, iarăși, nu mergem în direcția asta. Normal, faci un plan, faci niște calcule de eficiență, de costuri și așa mai departe, dar merită făcut pentru că există astfel de soluții, inclusiv AI-uri, mai să spunem, interne. Deci nu mai vorbim de un ChatGPT sau Gemini Plus Pro Enterprise, ci putem vorbi de un sistem de AI intern care se pune, hai să spunem, peste un ecosistem Microsoft sau Google, ca să dăm niște exemple concrete. Dacă compania mea lucrează cu un ecosistem Microsoft sau Google, am posibilitatea să adaug AI-ul de la Microsoft, Copilot-ul respectiv, sau Gemini de la Google, peste acest ecosistem al companiei. AI-ul va avea acces, nu va avea acces, hai să spunem, la ce pun eu voluntar acolo, ci va avea acces direct, intrinsec, la toate datele companiei din spate și va putea, de exemplu, să răspundă la solicitări de genul foarte simple. Cine se ocupă de chestia asta în companie? Și se va uita în proceduri și va putea să dea un răspuns unui angajat, de exemplu. Sau va putea să facă niște analize, nu știu, financiare, să se uite prin CRM, prin ERP și să facă niște analize sau să se uite în mail-uri, în tot ce e în companie și să poată să facă niște lucruri foarte rapid. Și dorim să fie un angajat virtual exact. Al companiei care să înțeleagă tot ce se întâmplă în compania mea, să lucreze cu acele informații și documente și practic să apelez la el ea, nu știu dacă... Noi avem tendința asta să personalizăm, să umanizăm tehnologia. E ca acel... te rog, dă-mi ceva. La fel, avem în obișnuința noastră. Te rog, dă-mi. Da, e bine, nu e bine. E bine. Am văzut recent o caricatură cu o persoană adusă așa de Terminators, dacă cei care au văzut filmul, da, de doi roboți adus în fața șefului, tot robot. Și ăsta zice, nu, ăsta îi dăm drumul, că ăsta a vorbit frumos cu noi întotdeauna. Da, atunci când vorbim de un pahar, că putem să vedem și partea plină și partea goală a paharului. Sigur, are și zonele în care trebuie să fim atenți, dar dacă îl înțelegem, probabil că știm sau ne putem da seama de limitele pe care putem să le avem în a îl folosi mai mult sau mai puțin. Dar vreau să vorbim totuși de partea plină a paharului, partea pozitivă, partea care chiar ne poate ajuta. Pentru că suntem o organizație în care e clar, este foarte clar, avem multe, nu mai spun dacă departamente, activități care sunt preluate de diverse departamente. De la marketing, la creație, la gândi, la strategii, la financiar. Sunt foarte, foarte multe zone pe care putem să le acoperim. Un astfel de instrument este un instrument pe care putem să-l folosim în toate aceste zone. Putem să dăm exemple concrete de locuri în care își poate face cu brio treaba, dacă, așa cum bine ai spus, știm să-i cerem anumite lucruri și plecăm de la ideea că acel prompt engineering, da, acel mod în care întrebăm, trebuie să aibă o structură. Dacă am creat structura, ce avantaje putem avea pentru diverse departamente sau activități pe care le avem? Aici cred că trebuie să ne dăm frâul liber imaginației și să încercăm. E greu să spui ce n-ai putea face. De exemplu, uite, un antreprenor are nevoie să facă o ofertă despre un produs al lui și un mesaj de vânzare cât mai frumos. Poate să facă chestia asta, să aibă un draft, o ciornă a AI-ului pe care să o revizuiască, să o pună în operă, să zic el.
ținând cont de diverse lucruri. Să se uite, de exemplu, în CRM-ul propriu să vadă un istoric al clientului respectiv, ce a mai cumpărat, cum s-a cumpărat, cum a plătit, că poate și asta contează, nu? Când îi fac oferta, să văd la termen de plată ce fac. La fel, când îi fac oferta și mă gândesc la, nu știu, de fapt, ce e important pentru el, pot să lase AI-ul să caute pe internet, poate găsește niște informații despre client, despre contextul lui, lucruri pe care eu poate le știu, poate nu le știu. Despre industrie, poate industria se confruntă cu niște nevoi și aș putea să folosesc lucrul ăsta în interesul meu atunci când fac propunerea, să apăs butoanele care trebuie ca să cresc interesul. Și asta poate face, de exemplu, un vânzător, un consilier de vânzări, un reprezentant de vânzări, un director de vânzări, un antreprenor, cineva care trebuie să facă o ofertă. Sau, mergând, uite, cu totul alt domeniu, un profesor. Un profesor poate să se ajute să facă, nu știu, fișe de lucru, niște scenarii mai interesante pentru lecții, dacă contextul permite. Deci să găsească niște idei, poate mai originale, de a lucra cu elevii lui. Eu știu, un recrutor are de pregătit interviuri, scenarii, poate vrea să facă un fel de teste, să spunem, să facă un fel de role-play-uri sau alt gen de teste de Excel, să spunem. Deci în partea de creativitate pot să-i dau multe din astfel de lucruri. Zona de creativitate e cea mai la îndemână, pentru că aici nici nu avem probleme atât de mari legate de confidențialitate, de acuratețea datelor, pentru că aici e ideea contează, nu neapărat niște date verificabile, niște surse. Depinde de situație. Managerii, de exemplu, mereu în viteză, mereu grăbiți, n-au timp să se uite, a venit din vacanță și are 123 de mail-uri necitite, șoc și groază, nu, știa că asta l-așteaptă, dar și AI-ul, unul care are acces, poți să-i dai acces cu încredere la mail-urile tale, poate rapid să-ți facă un rezumat, să spună ce e urgent, să scoată în față subiectele care sunt importante, dar trebuie să-i spun după ce criterii, iarăși, dacă îi spun vreau mail-urile importante. Importante pentru cine? Din ce punct de vedere? Dar, iată, poate, dacă formulează corect, să aibă în câteva minute un sumar pe care altfel, nu știu, l-ar fi făcut, nu l-ar fi făcut, i-ar fi scăpat niște lucruri. Astea sunt genul de lucruri, hai să spunem, operaționale. Dar, de asemenea, poți să folosești AI-ul foarte bine pentru brainstorming, din nou, în orice domeniu, în IMM-uri, în artă, în creație. Vreau idei. În loc să strângi 10 oameni, haide să facem un brainstorming, să vedem cu ce idei veniți, poți să pui AI-ul să-ți genereze 10-100 de idei. Că AI-ul îl ai la dispoziție non-stop, oamenii trebuie să-i aduni, stai că nu mi-am băut cafeaua, astăzi mă doare capul, n-am inspirație. Ce ne facem? Bineînțeles, oamenii nu trebuie dați la o parte. Păi, dacă EU face atât de multe, deja spui problema care este valoarea omului în procesele respective. Și acea teamă. Păi mă va înlocui. Dar totuși, haideți să vedem partea pozitivă, că putem să, cum se spune, putem să valorificăm puterea omului să facă alte lucruri, dar nu cele de rutină neapărat, sau cele în care un astfel de sistem poate să fie mai bun în a rezolva mai rapid, să-ți dea informații, să-ți dea multe informații în care poți să alegi să decizi? Exact. Trebuie să ai încredere în tine, în primul rând, că știi să comunici, aici e punctul cheie, punctul de plecare, să ceri ce trebuie și apoi, dacă știi să formulezi și să evaluezi ce primești, ar trebui să ajungi să nu te mai temi că te minte, că halucinează. Trebuie evident să știi, să verifici, să filtrezi
poți să îi ceri chiar lui să te ajute să verifici. Hai să vedem de unde știi asta, indică surse. Hai să o luăm pas cu pas și să vedem cum ai ajuns la concluzia asta, la... Da, poți să verifici totul? Tot ce-ți spune? Dacă ești specialist probabil pe un anumit domeniu, hai să zicem că da, într-un fel. Aici, iarăși, depinde foarte mult de subiect. Din păcate, internetul e așa cum e. Și noi, când căutăm ceva pe internet, de unde știm că informația e... Cei care au scris, nu? Da, reală. Dacă un fake news devine viral și se răspândește foarte mult, este posibil ca motoarele de căutare să-l împingă sus în poziționare și să vezi acel fake news care a fost cross-referenced, a fost referențiat de multe alte site-uri, preluat și așa, deci a devenit viral, s-ar putea să ajungă destul de sus atunci când cauți subiectul respectiv cu motor de căutare și AI-ul asta face, preia de la motoarele de căutare subiectele din top. Și atunci, dacă căutăm surse, tot de noi depinde să vedem cât de veridică e informația din spate. Adică AI-ul, să zic așa, aici ne sprijină, dar nu ne bagă și în gură, ne pregătește mâncarea. Bine, și este foarte clar că dacă vorbim de domenii sensibile, cu atât mai mult trebuie să avem grijă ce le întrebăm, pentru că pe, nu știu, domenii medicale, pe alimentație, sigur. Să nu luăm de bun că ceea ce mi-a spus el, pentru că el are siguranță acum, adică sunt foarte sigur prin a-ți spune că tu trebuie să faci asta. Aici intervine până la urmă și o zonă de reglementare. Și există deja un European Union AI Act care vine și a început să reglementeze și intră în vigoare și vor intra în vigoare niște reglementări care să gestioneze lucrurile astea și mai există și ceea ce l-aș numi autoreglementare. Până la urmă, chiar dacă sunt modele comerciale care trebuie să scoată bani, există totuși o etică și o responsabilitate și din partea lor și, de exemplu, pe zona asta medicală și de legal, recent unele astfel de modele de AI s-au autoreglementat și nu mai dau indicații medicale, de exemplu, foarte clare, nu mai pun diagnostice, ci le pun cumva mai așa, ca niște recomandări și te îndeamnă întotdeauna să mergi la medic. Deci aici cumva, iarăși, bucla se închide. Faptul că noi avem nevoie de niște lucruri ca să utilizăm mai bine, lucrul ăsta nu rămâne doar la noi, ci și dezvoltatorii încep să simtă aceste nevoi, să identifice aceste nevoi și să pună în operă în produsul lor, astfel încât lucrurile să evolueze în bine pentru toată lumea. Da, trebuie să ne gândim totuși că la modul în care a evoluat, acuratețea pe multe din domenii este surprinzătoare. Da, oricum, cu toată acuratețea asta, să nu uităm totuși acest stagiar, acest absolvent șef de promoție, este ajutorul nostru, este, dacă vrei, copilotul nostru. Noi suntem în continuare cel care conducem aeronava. Nu avem un pilot automat care să preia 100%, ci un copilot care ne sprijină. El ne ajută, ne dă indicații, ne dă un draft, ne dă niște recomandări, noi decidem. Asta cred că trebuie să conștientizăm. Ne dă informații, ne ajută să le găsim mai rapid, ne sumarizează niște lucruri, ne oferă puncte de plecare într-o direcție și este extraordinar, ne ajută să rafinăm mesaje și așa mai departe. Decizia rămâne la noi, adică aici să nu uităm, AI-ul nu are, ce mai pomeneam la un moment dat, empatie, intuiție, nu are acel, hai să spunem, bun simț, dacă vrei. Bun simț nu neapărat în sensul că e nepoliticos, bun simț în sensul că ceea ce noi considerăm că e de bun simț să se întâmple, AI-ul nu gândește așa, el prezice cel mai probabil. Noi filtrăm deciziile și mesajele noastre cu lucruri de genul ăsta, bun simț, empatie,
educație, avem și subconștientul care vine și pune niște filtre. Astea trebuie să acționeze în continuare. Am primit, hai să vedem. Și eu folosesc AI-ul în activitățile mele, dar să zicem, trebuie să scriu un mesaj și, cum spuneam, astăzi am inspirație, nu îmi vin cuvintele. Hai să vedem. Cer un draft și plec de la el, scriu mai departe, eu vreau ca cel care citește să simtă că mesajul vine de la Max. Asta zic că ar trebui să fie ceva de care să țină cont toți cei care utilizează în modul ăsta AI-ul, să nu dea copy-paste orbește. Mai ales că mai și greșește. În română, de exemplu, nu odată folosește expresii care, de fapt, nu există în limba română. Sunt... Și mai mult decât atât, le-au preluat din engleză, în care ordinea cuvintelor, ok, are logică de principiu, dar ordinea cuvintelor aproape că o intuiești că e făcută de un astfel de sistem, pentru că, gramatical vorbind, și în discuțiile curente, expresiile curente, nu se folosește așa. Învață și aici, și așa cum s-a întâmplat și în alte domenii, chiar dacă limba română n-a fost neapărat foarte bună de la început, evoluează, învață. Suntem deja destui utilizatori din România, probabil, suntem destui vorbitori de limbă română și începe să învețe și vorbește din ce în ce mai bine română, dar să nu uităm că modelele de AI pe care le folosim de obicei sunt vorbitoare native de limbă engleză. Ele au fost dezvoltate, antrenate cu limbă engleză. Și atunci, ok, se descurcă. Dar la fel cum ne descurcăm și noi când vorbim o limbă care nu ne este maternă. Aș pleca de la ideea că dacă noi până acum ne-am format o anumită părere despre acest instrument, pentru că n-am știut să-l întrebăm cum trebuie, pentru că l-am văzut că halucinează destul de mult atunci când îl întrebăm, pentru că dăm cu roșii în el pentru că nu este chiar așa de bun sau nu a fost așa de bun. Totuși, pentru a-l duce într-o zonă productivă pentru noi, cum putem să construim această încredere că totuși este un instrument în care, dacă îl punem corect problema, el chiar poate să ne ajute? Aș zice că încrederea asta vine lucrând cu el. Pe măsură ce reușim să găsim calea de comunicare suficient de bună, și aici ne ajută și el prin acele detalii pe care le mai cere, prin iterațiile pe care le facem, pe măsură ce lucrăm cu el, ne dăm seama cam ce poate, cam ce nu poate, cunoscând limitele și ale lui și ale noastre. Aș zice că ar trebui să căpătăm încredere că în limitele respective ne facem treaba cu el suficient de bine și chiar se întâmplă lucrul ăsta, trebuie să știm într-adevăr să putem să verificăm, iarăși aici sunt diverse metode prin care putem verifica și să avem încredere chiar și pe subiecte pe care poate nu le stăpânim, dar ne poate indica sursele, ne poate detalia, cum spuneam, cum ai ajuns acolo și uite, iarăși așa, tips and tricks. Am observat că multă lume nu se gândește să-l întrebe direct. Cum ai ajuns la concluzia asta? De unde ai scos-o? Cum ai făcut? Ce surse ai? Și trebuie să ne deblocăm aici. Iarăși, când vine cineva și ne expune ceva și ne uităm, parcă nu sună bine, oare așa o fi? Ce faci? Îl întrebi. Dar de unde? Cer detalii. De unde știi? Cum ai ajuns la concluzia asta? Între noi, cred că o facem. La fel trebuie să facem și cu ea. Adică, din punctul ăsta de vedere, iarăși, comunicarea cred că e cuvântul cheie. Pentru că tot vorbim de cuvinte. Și dacă greșește în ceea ce ne spune, el nu poate fi tras la răspundere. Sau cine trage la răspundere până la urmă? Iarăși, dacă ne uităm, există acel disclaimer, acea notiță care spune în partea de jos a ferestrelor în care conversăm că AI-ul poate greși și să fim atenți la chestia asta, să nu o luăm de bună. Da. Max, reținem câteva idei.
AI-ul, acest instrument, nu este neapărat ceva magic, o magie pe care o face, ci este un instrument pe care noi putem să-l folosim. Nu are problemă cu oamenii, cum spune, cu jobul meu, că o să-mi pierd munca, ci foarte important, cum te-am mai auzit în alte discuții, amplifică potențialul lor. Chiar amplifică potențialul oamenilor, putând să scoată mai mult din ei prin ceea ce fac. Și așa cum ai spus că dacă cu această educație digitală, această educație chiar în domeniul AI-ului este făcută mai mult, mai multă lume asimilează acest proces și România poate să aibă acest decalaj mai mic față de celelalte țări la care se întâmplă lucruri. Așa ar trebui și cu AI-ul. Spuneam de comunicare și, într-adevăr, multă lume spune ok, dar mă tem că dacă folosesc AI-ul, eu nu o să mai știu să gândesc. La fel cum dacă scriu, nu știu, pe telefon sau pe calculator, nu o să mai știu să scriu de mână. N-aș zice că e neapărat o paralelă foarte corectă, pentru că AI-ul cred că ar trebui să ne stimuleze să gândim, tocmai, paradoxal. Tocmai pentru că trebuie să ne păstrăm gândirea critică și puterea de analiză a ceea ce livrează, să putem să rafinăm și să punem în context și să personalizăm după mintea și spiritul nostru și, practic, nu ne înlocuiește gândirea și raționamentul, ci ne îndeamnă mai degrabă să gândim noi mai clar și mai bine și să fim mai buni comunicatori, să conștientizăm mai bine anumite lucruri. Nu ne face neapărat dependenți de tehnologie, ci poate că ne ajută să ne creștem noi capacitatea de a gândi și exact genul ăsta de a putea evalua mai bine ce se întâmplă în cazul de față cu AI-ul și în general cu lucrurile din jurul nostru. Câteva întrebări rapide la care poți să răspunzi la fel de rapid. Ce înseamnă pentru tine o conversație bună cu un om sau cu o mașină? O conversație bună cu cineva, om sau mașină, e una în care, în primul rând, reușim să ne înțelegem, să vorbim aceeași limbă și, la sfârșit, plecăm cu ceva. Am avut ceva de câștigat din acea conversație. Care e cea mai umană întrebare pe care ai pus-o vreodată unui sistem de inteligență artificială? E posibil să fi pus o astfel de întrebare, poate la un moment dat, pe la începuturi, dar fiind, hai să zicem, pasionat și implicat în domeniu, cred că am conștientizat deja de destul de multă vreme modul în care funcționează și îl folosesc foarte mult exact în spiritul ăsta de a dezvolta niște idei, de a fi copilotul meu pe niște sarcini destul de concrete, nu neapărat filozofice. Păstrez filozofia pentru conversația cu oamenii. Și dacă tot vorbim de conversație, ce ai învățat despre tine într-o conversație cu ei? Am învățat și poate mai degrabă mi-am reconfirmat faptul că mintea mea se mișcă câteodată mai repede decât reușesc să comunic. Mă grăbesc și fac aceeași greșeală pe care o fac mulți, deși tocmai eu ar trebui să nu o fac, și după aceea îmi dau seama că mai stai un pic, mai reflectează, fă un pas înapoi, gândește mai bine. Și am învățat că câteodată un moment de tăcere e foarte bun ca să-ți aduni gândurile și să te exprimi mai clar, mai la obiect. Noi discutăm că punem întrebări unui astfel de sistem să ne răspundă. Dar ce întrebare ai vrea tu să spună AI-ul la care să răspunzi? Să mă întrebe cum aș putea să fiu mai bun în ceea ce fac. Ca să-i poți da un răspuns bazat pe trăirile tale, să-i dai un răspuns bazat pe toată experiența pe care tu ai acumulat-o, experiența pe care o astfel de mașină
Da, și uite, mi-ai dat de gândit aici, apropo de întrebări filozofice, de ce nu? Poate chiar o să încep să am astfel de discuții, că cum spuneam, genul ăsta de conversații cu AI-ul îți pot stimula ție modul de a gândi și a-ți dezvolta niște lucruri poate nebănuite. O astfel de conversație m-ar putea ajuta pe mine să mă conștientizez, să mă văd mai bine din perspectiva altcuiva, e o idee foarte interesantă asta, să găsești astfel de întrebări la care tu să răspunzi și în felul ăsta, dacă vrei să fii ca la un psiholog, nu? Cu care conversezi. Dar încă o dată nu e un psiholog, este doar un coechipier de conversație. E mai degrabă un declanșator care să mă facă pe mine să mă gândesc în direcția respectivă, cum fac poate și, nu știu, coachii care, îți spun, nu te învață cum să faci, te pun pe tine să gândești, să dezvolți. Max, uite, suntem la final de emisiune. Nu știu dacă ai mai văzut emisiunile noastre. În formatul pe care îl avem, un invitat care vine la noi în emisiune este rugat să răspundă la o întrebare pe care o pune un invitat dintr-o ediție precedentă, la fel cum și pentru tine, invitatul din cealaltă ediție pe care am avut-o a pus o întrebare pentru tine. Nu știe cine ești tu, nu știe dacă ești într-o zonă tehnică sau nu. În cazul acesta chiar îți dezvălui că este o persoană care este chiar din zona în care activezi și tu. Cum reușești să fii cea mai autentică și umană prezență din industria ta și să rămâi? Aș zice că mă străduiesc să fac lucrul ăsta încercând să mă pun în situațiile concrete despre care vorbim. Uite, dacă discutăm despre AI, să mă transpun acolo și efectiv să simt, să gândesc în direcția respectivă. Și cu riscul de a mai și greși, de a mai spune lucruri poate mai puțin plăcute, în felul ăsta simt că sunt eu, că sunt autentic și uman, pentru că, uite, și AI-ul poate greși. Ca să rămânem autentici și umani, trebuie să ne asumăm riscuri, trebuie să ne asumăm provocări, să ne asumăm posibilitatea de a greși și să fim noi înșine. Nu, autentic înseamnă să reușești să îți spui părerile așa cum le ai, să nu încerci să fii altceva decât ești. În concluzie, ca să fii autentic și uman, în orice industrie ai fi, în viață, ca să fii autentic și uman, trebuie să reușești să fii tu însuți cât mai mult posibil. Max, eu îți mulțumesc pentru toate aceste informații. Îți mulțumesc că ai participat la emisiunea noastră Forum IT și ne-ai dezvăluit de a-și ține această idee de structură. Cu cât înțelegi mai bine cum funcționează un astfel de instrument și știi cum să întrebi, și asta este chiar, astea sunt cuvintele de bază, să știi cum să întrebi pentru a putea să-ți răspundă la întrebări, pentru că este important cum vorbești cu inteligența artificială, astfel încât să-ți și răspundă sau să știe să-ți răspundă bine. Mulțumesc că ai participat la noi. Mulțumesc și eu, Alin. A fost o seară extraordinară. Vă mulțumesc și vouă și nu uitați că într-o lume digitală cea mai mare putere este cunoașterea. Ne vedem data viitoare la emisiunea Forum IT.